Avem aici tacos. Tacos, churros, burritos. Churros, burritos. Churiburi, de toate. Da. Restaurantul Churiburi, cu churros și burritos. Margherita? Da. Nachos? Una margherita, nachos. Aici e guacamole. Așa, dar lasă-l pe Bogdan să vorbească în spaniol. Ce servim în seara asta la cină? Nu știu ce să vezi. Este un tacos? Mm-hmm. Si. E guacamole. O quesadilla de mais, este taco de mais. Adică? De mais e făina de porumb. Făina de porumb, așa. Da. Din acel porumb de ne izbim cu pălăriile, este queso con jalapeños. Mi-a zis că el știe să vorbească în spaniol. Vorbește-mă spaniol. Eu nu știu ce sunt. Tu de la Botoșani? Repede. Amândoi suntem de la Botoșani. Hai zi. Mie doar îmi plac chestiile astea, dar nu știu ce conțin. Nu știi ce conține. Dar ce ați mâncat în Mexic? De toate. Doamne, deci am zis... Vi s-a întors stomacul pe dos? Deci dacă mai... După două zile de tacos, am zis că dacă mai simt miros de tacos din aia, de porumb, înnebunesc. Dar Bogdan mânca deștea și la micul dejun. Eu am fost mai pe pește, mai pe fructe de mare, Bogdan a fost ăla pe tradițional. Da, un burrito servit în seara asta, nu voi doar. Hai să gustăm, ba, da. Până îmi povestiți voi despre Tulum. Voi ați basul cu luna de miere la Tulum. Da. Sunteți printre mulți curajoși. Alții care au făcut asta. Păi acolo înțeleg că se merge pe gagicăreală, băiețeală, nu? Deci eu dacă știam că merge atâta lume... Nu te duceai. Nu mă duceam în Tulum, mă duceam în Mexic, în altă parte, pentru că mie nu-mi place chestia asta, că hai să marcăm locațiile unde își dă toată lumea check-in. Eu, din cauza asta, evit Mamaia. Păi și de ce v-ați dus în Tulum? Că Tulum e un fel de Mamaia. Am fost în Mexico City, am stat 3 zile acolo. Așa? După aceea am fost în Tulum. A, ok. Cât a stat în Tulum? În Tulum am stat 9 zile și 3 zile în Mexico City. În Mexico City avem niște prieteni. Așa. Și ne-au plimbat. Și ne-au plimbat ei peste tot. Eu tai buritosul ăsta, zici că e rulat de-a lui mama. Păi asta da, ai tăiat sănătos acolo. Păi nu, că vreau să-l tai în felii. Așa. Așa. Mai... Vreau să iau de la mijloc, că sigur e mai consistent. Mai sirelos. Am fost la piramidele Teotihuacan. Așa. Un loc sacru. Incredibil de frumos. Lasă așa, noi nu suntem pretențioși, mâncăm oricum, uite, mi-a pus, dar mai, hai că împărțim. Noi, eu cu Bogdan. Păi și asta e lui Bogdan. Eu nu pot, că Doamne, nu pot să duc furculița la gură, că am febră musculară. Dar cine crezi că mănânc atât? E, uite-te cât e ceasul, acum hai să... Nu, dar povestisim că săptămâna trecută am avut-o pe domnișoara Natalia Mateuț, din brigada Tuluma. Ea a fost cu 5 fete la Tulum. Da, a fost... Totul superb, ieftin, Mihai, e... Cum să zic, adică... Tulumul este foarte scump, comparativ cu Cancun, cu alte zone, comparativ cu Mexico City. Este foarte scump Tulumul, dar depinde unde stai. Și a zis, păi mă, Natalia, mi-a povestit un prieten care a fost la Tulum, zice, fără 100 de euro nu te primește, nu-ți dă șezlong pe plajă. Da. Păi, da, în banii ăștia intră și consumații. ETF-s, și ce consumații? Nu, noi n-am marcat plajele astea celebre. Am fost într-un club atât de trist, deci asta a fost cea mai amuzantă parte de acolo. Clubul în aer liber, dar bătea vântul foarte tare și era aproape gol. Dar lasă că bătea vântul și era gol, nu se distrau oamenii, erau 3 amețiți care dansau acolo. Băi, dar era trist rău de tot, adică am ajuns la concluzia și după ce am văzut în LA și după ce am văzut în Europa în cluburi și crede-mă că am fost la cluburi. Bă, adică... dar nu se pupă cu povestea Natalie Mateuț, a zis că e distracția de pe lume, că e cel mai tare festival, Day Zero. Ea, probabil că a fost la un festival organizat. A fost, da. Noi am fost la... Voi erați în luna de miere, doar nu era să vă duceți. Club celebru de acolo, foarte fiță, foarte scump, tot așa, cu intrarea 100 de euro, cu consumați, mă rog. Și când am intrat acolo, am stat o jumătate de oră, mi-am făcut două story-uri în care am povestit cât de nasol se distrează oamenii în club și că nu știu ei nimic față de cum petrecem noi în România. Și cam asta a fost. Și am ieșit și ne-am văzut de treabă la somn. Dar face niște poze foarte reușite soțul. Dar să știi că noi am mai fost cu... M-a terorizat cu pozele. Instahabi este meseria ta. Instahabi este ar trebui introdus în nomenclatorul meseriilor, soțul care face poze fetelor pentru Instagram. Da, asta eu ești. Asta renunț pentru un moment la sombrero. Da, dă să sombrero, Elena. Așa. Pune-l în cuie acolo. Poți să renunți și tu, Bogdane, că acum te-o vedea rudele de la Botoșan și nu te-o recunoaște. Și ce să zic, e la modul că, ce ziceai tu de faptul că e scump acolo? Nu e... Depinde unde mergi, depinde ce faci. Noi am marcat și locurile de check-in,
faimoase. Așa, alea care trebuie așa marcate. Ca să ajung după aia și la Insta Hubby. Așa, ca să nu te întrebe mătușile de la Botoșani, exact. N-ai fost la... N-ai fost la, dacă îi știu ele, de Playa de la... Nu. Am fost... am avut o plajă superbă, privată, la hotelul nostru. Majoritatea care au fost acolo au stat la apartamente și departe de plajă. Nu, și... pentru care am ieșit. Nu? Nu. Burrito nici mie nu-mi place așa mult, dar în schimb... Tacos? Tacos. Da, ăsta, churiburi ăsta, cum se numește? Ăștia sunt preferații mei. Sunt foarte grași. Da. Un fel de... gogoașă. Un fel de gogoașă, da. Minciunele, nu știu cum să le zic. Tacos am mâncat cu de toate. Cu de toate. Fructe de mare, cu pui, cu... De vită, porc. De oaie, de... Deci cei cu caracatiță au fost delicioși. Cei cu caracatiță, știi cum mi-au plăcut și mie. Ia să gust un pic. Aoleu, are... Eu nu suport jalapenos ăsta, cum se numește. Nu, mi-e plac foarte. Da, trebuie să pui în interior. Cum se zice jalapenos în românește? Arde iute pus un pic la murat. Cum? Arde iute da. Pus un pic la da, așa, dar și pe lângă jalapenos mai are ceva. Mai are ceva mâncarea mexicană, ceva xi... Ce? Xilan? Xilan? Xilantru? Ia vedeți, există coriandru, are deci tot, în tot ce pun ei pun foarte mult coriandru. Și ce cum? Mai pun ei? Pun extrem de mult tabasco și sosuri picante și adică la modul când trebuie picant, aia, un pochito. Eu și nu un mă pricep la bucătărie, dar pe... cum se numește xilantru? În românește există xilantru? Hă? Asta nu, nu e coriandru. N-o e coriandru? Nu e coriandru, nu? Nu. Asta nu o stăpânesc. Elena, tu trebuie să-mi dai răspunsurile astea, când prezentatorul e prost, asistenta trebuie să fie... Caut acum. Trebuie să fii cel mai smart device din această emisiune. Ia, da, coriandru e xilandru, nu? Mulțumesc, Mihai Morari, ești foarte... Uite, mănânci tacos ca și cum ai mâncat de toată viața, pentru că atunci când am ajuns, când a luat Bogdan primul tacos... Așa. A observat, deși degețel trebuie să ții. A observat prietenii noștri de acolo din Mexic, mă, uite, Bogdan mănâncă, știe cum să mănânce tacos, că se mănâncă într-un fel. Pentru că noi românii mâncăm cu mâna. Probabil de aia, da. Dar una peste alta, să știi că ceea ce pe noi ne-a impresionat foarte, foarte mult a fost în Mexico City, în Teotihuacan, la piramide. Este piramida Soarelui și piramida Lunii. Este un sentiment înălțător, un vibe acolo. Deci crede-mă, trebuie să ajungi, trebuie să urci. Și sunt printre singurile piramide care pot fi escaladate până în vârf. Cât faci? Sunt 200 și ceva de trepte. 240 ceva de trepte. Da. Ai luat un pic în spate, nu? Nu, deloc. La Cova mi-a fost foarte frică să urc. Adică vreau să spun că Teotihuacan, de lângă Mexico City, față de Chichen Itza, de ce? Chichen Itza. Asta de pare de la voi din Botoșani. Chichen Itza. Da, chiar că sună foarte moldovenești așa. Chichen Itza este, sunt tot piramide ale maiașilor și conțin foarte multe semne, foarte multe hieroglife. E toată cultura lor cumva acolo. Sunt multe ruine pe lângă tron, de fapt asta este. Piramidă foarte abruptă acolo. Da, la Coba. La Coba. Da, deci Chichen Itza și Coba nu se compară cu ce am văzut la Teotihuacan. De asta zic, dar e un loc, credeți-mă, e un vibe acolo și e un loc foarte mișto, Francesca, energetic. Francesca nu a vrut să urce acolo, pentru că eu am zis că e ușor la coborâre. La oricare a fost ușor, dar la coborâre, așa e, panta. Da, pentru că nu au fost refăcute treptele, au fost lăsate Nu s-au ocupat. Nici n-au primit fonduri. Da, și are vreo 50 de metri înălțime. Da, și am zis că dacă urc acolo, nu mai cobor, îmi fac pat. Rămân, mi-e frică și de înălțime. După un burrito de ăsta, iartă-mă, dar... Să urci la Chichen Itza, mi se pare... Am mâncat burrito dimineață, ce ai? Că am luat așa de dimineață, am plecat Teotihuacan, am mâncat pe acolo până am apucat, după aia am vizitat. Deci în 3 zile, în Mexico City, noi am vizitat o grămadă de chestii. Da, a fost luna voastră de miere, adică luna de miere nu este despre check-in, obiective turistice. La bătrânețe ce o să faceți? Păi tocmai că la bătrânețe o să mă duc în Maldive, unde sunt nebunesc de plictiseală și probabil nici acolo nu o să pot să stau. E luna voastră de miere! Păi asta e luna! Francesca, în vacanță, eu vin mai obosit decât am plecat. De fiecare dată. Cât crezi că o să reziste? Acum, sigur că e îndrăgostit, e primul... Păi, după ce am rezistat 8 ani jumate, de acum nu știu. Crezi că dreptate, săracul de tine. Să știi că toți mi-au mulțumit. Plus pozele pe Instagram. Dar ai fost cu o familie? De ce pozele crezi că să le fac pe parcurs? Cu o familie, pentru că am mai fost cu prietenii noștri Dorina și Andrei și Dorina s-a ocupat să-mi facă mie poze și eu i-am făcut poze Dorinei, înțelegi? Am mers
ne-am plănuit așa, adică am văzut că suntem pe același vibe, că suntem cam cu același program, noi nu suportăm să luăm un resort all-inclusiv să stăm acolo. Nu. Doamne! Tu nu suporți. Suporți asta? Că a fost discuția. 4 zile așa aș sta într-un loc, dar mai mult mă plictisesc. Chiar o săptămână așa. Adică a fost discuția să plecăm în Maldive. De ce nu? De ce n-ați împărțit și voi? Jumătate... Pe asta 4 zile viteză, la plajă. Pe vizite și așa mai parte și jumătate. Am stabilit de la început când am ajuns, am zis că o zi stăm la plajă, uh-huh. Următoarea zi plecăm. O zi, da, și una nu. Și așa a fost? Nu. No. Da, măi, dar s-a meritat, că am văzut niște super locuri, am făcut și plajă. Am închiriat mașină și am făcut vreo 600-700 de kilometri. Hai de capul meu. Am fost pe la cenote, am înotat, am fost snorkeling la, pe la cenote acolo. Sunt ochiuțele alea de apă, sunt piscinele naturale. Junglă și am fost... Da, sunt foarte mult. Da, și dar care este amintirea pe care o să le spuneți poților voștri din luna de miere? Că am înotat cu un crocodil. Am înotat cu un crocodil lângă mine. Băi, luna de miere, romantism. Trebuie să... Păi nepoții trebuie să știe de romantism. Nu trebuie să știe, corect. Nu, băi, romantismul trebuie păstrat acolo. Romantismul a fost... Asta e crocodilul? Da. Ăla e crocodilul. Da, da, am și poză lângă el așa, foarte... Uh-huh. Mi-a spus nenea ăla de acolo că n-a mușcat pe nimeni până acum și că e foarte friendly. Până acum, n-a făcut nimic. Și eu după aia când am ieșit de acolo am văzut că scria pe propria răspundere intrați aici cu asta e, dacă hap hap, asta e treaba. Dar ce i-a sedat crocodilul? E... Nu, era nu, intra în apă, ieșea pe mal, un crocodil sedat nu se comportă așa. Eu știu cum să n-am mai văzut crocodil, nu, nici sedat, nici nesedat. Era cât se poate. Hai de capul meu. Da, da, da. Am mai fost și pe insula Cozumel și pe insula Cozumel taximetristul a întrebat unde vrei să mergi. Și adune într-un loc sălbatic. Ok, hai. Și am mers într-un loc sălbatic și ne-a arătat o baltă, după balustrada de pe autostradă. Și era o baltă acolo unde era un crocodil sălbatic. Adică n-am mușcat pe nimeni, nu au fost cazuri, dar a zis dacă vrei să faceți poze pe răspunderea voastră. Dar era mare ăla, era chiar... Gigantă, adică... Și i-am făcut poze așa mai la, de la distanță, cam de la 50 de metri. El e mai fricos decât tine. Măi, nu e, măi, nu e fricos, dar tu el e mai pentru o poză pe Instagram mai faci orice. Nu, dar aici bănuiesc că ăsta era învățat cu oamenii cu care a notat Francesca. Notau foarte mulți oameni acolo și m-am gândit că dacă n-a atacat pe nimeni până acum, nu se mă atace fix pe mine. Bine, erau pești mari în apă, erau avea ce mâncare, foarte multe animale. Era ca și cum eram eu singura... singura hrană de acolo, din balta aia, adică na. Și, dar a fost foarte drăguț, foarte drăguț. Am simțit coriandru. Acum. Ai simțit coriandru? Da, mi-e rău. Da. Nu-ți place? Nu. Bă, dar pretențios. Orice mănânc pe lumea asta, până la coriandru. Uite, dă-i cu lime. Să știi că, știi ce n-am făcut noi cum a trebuit, nu? Da, de trebuie mereu să puțin guacamole. Puțin guacamole, puțin lime. Deci asta așa trebuie adres. Lasă că de guacamole m-am săturat toată copilăria, numai guacamole am mâncat. Să știi că eu am trăit... Nu mai fot cu guacamole. Gluma, gluma, dar eu acolo am trăit pentru că la un moment dat nu mai suportam mâncarea asta. După 2 zile mi-a ajuns și am trăit cu guacamole, cu salată, cu pește, cu fructe de mare. Eu am mâncat foarte light acolo. Da? Da. Dar un ciorul nu mănânci cu mine? Ba da. Hai. Ah, cât o greutate, Bogdan, vrei? Nu. Nu? Ce mă greutate? Nu-i nici cât o... Nu, câtă greutate pe capul meu, că trebuie să mănânc chiar. Dacă n-ați venit în România, de ce v-a fost poftă? După... Sincer? Pot să mănânc cu mâna? Iertați-mă. Te rog, că asta am de gând să fac și eu. Prima întrebare care am pus-o, Francisca, a fost de unde putem să comandăm mâncare mexicană la ora asta? Eram 11 noapte. Și am zis, lasă-mă în pace. Nu! Da, de dansat ați dansat? Bineînțeles, ne-am distrat. Ne-am cântat. În discoteca aia în care mai erau 3 persoane, în afară nu, de voi. Nu, acolo nu ne-am distrat, nu a fost oribil, nu vă duceți. Bine că ați plătit 100 dacă de euro. Dacă mergeți în Tulum, bă, dacă nu un festival organizat, nu dați banii pe intrări. Că mergeți în Tulum, mergeți cu... Credeți-mă. Brigada bă, dar... Tulum, cu Natalia Mateuț, cu... Bine, probabil că da, dacă care știe pe... Exact. Băieții de pe Tulum, înțelegi? Da. Dar și voi v-ați întâlnit cu oamenii voștri de pe Tulum, adică... Nu, noi am avut oamenii noștri. Am plecat cu niște prieteni de aici, de la Constanța, da? Și acolo ne-am întâlnit cu niște prieteni din Mexico City. El fiind un stomatolog foarte renumit, foarte celebru și care ține congrese în toată lumea. Și ne cunoaștem de 10 ani și e căsătorit cu sora unui bun prieten de-al meu. Și ne-au dus, ne-au plimbat peste tot, ne-au făcut cunoștință cu un actor de telenovele. A fost foarte, foarte drăguț și au fost foarte amabil și și-au dedicat așa tot timpul pentru noi. Și sarcina când o anunțe? Când o să fie.
Când o să aflu și eu de ea? N-a prea fost timp. Cinchitita sau pe unde ați urcat voi? Să crezi tu, dar în 12 zile chiar crezi că n-am avut... Cum se numește că vreau să-mi notez? Cicenița. Pe Cicenița. La Cicenița vreau să ajung. Nu, du-te la Teotihuacan. Cicenița e plin de turiști, e plin peste tot, e am foarte înțeles, frumos, bine. E toată cultura lor. Merită văzută, dar doar dacă... Deci nu mergeți la Cicenița, mergeți la Sucevița. Da, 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 da. Și, bă, și la Cicenița, dar mergeți la 7-8 dimineața să fie hai liber. Hai că ți-am adus pe cineva de la Teotihuacan. De acolo, direct. Ana și Freddy Camacho! Bună seara, bine ați, bună bine ați venit! Bună seara. Le e dor de Mexic, le e dor de bună seara, să rămână și la mulți ani! Mamă, ce autentic, ce de bun! Bună seara, îmi pare bine să vă văd! M-am bucurat foarte mult ce am auzit, ce experiență ați avut în Mexic. O super experiență. Și, într-adevăr, Mihai, dar du-te și la Cicenița și la Teotihuacan, pentru că ambele sunt din cele 7 minuni ale lumii nouă. O să vizez ambele la noapte. Cicenița da. Și Teotihuacan. Și ghici unde îmi fac următoarea vacanță. Unde? Tot acolo. A, perfect. Da. Foarte bine, ce... Mă simt, cum se spune în spaniola, orgulios. Ascultă-mă puțin, este cel mai frumos loc de pe pământ. Care am avut, nu știu, unde am avut ocazia să ajung. E cel mai frumos și cel mai prietenos loc de pe pământ. Sunt cei mai fericiți oameni. De-aia s-a cel mutat, mai bun vibe. De-aia s-a mutat Freddy în România. Și cea mai frumoasă limbă pe cuvânt. Bine, după limba noastră, limba română, este cea mai frumoasă și cea mai colorată. Mai zice ceva spaniol. Roagă-i să cânte melodia ta preferată. Por favor, cántame ese canción. Ai, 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 ai. Păi nu știu dacă o știm. Nu știu dacă e pregătită cumva melodia. Canta.